Salutare toată lumea, numele meu este Radu și astăzi vreau să mă prezint cine sunt. Eu sunt un băiat de 11 ani care îi place foarte mult să filmeze și să se joace pe PC. De la început, când am văzut, de exemplu, la Max Infinite sau la Ping sau la mulți alți youtuberi, am văzut că se descurcă și am zis hai să încerc să fac și o treabă bună ca și ei. Așa că mi-am făcut un PC mai bun, nu cel mai bun, și mi-am luat un program de filmat și am zis hai să încep să filmez. Așa că uite-mă aici. Vom avea multe serii, cum ar fi Team Fortress, Minecraft sau Subnautica, Survival Games, care conține tot la Minecraft, Warface și multe alte jocuri cu care o să joc și cu voi. Mă puteți contacta pe pagina personală de Facebook, nu am încă o pagină a canalului, sau prin comentarii. Lucrurile acestea le găsiți în descriere, la fel și componentele PC-ului meu. Nu uitați să vă abonați, să vă aduceți cât mai mulți prieteni pe acest canal, să dați un share pentru că mă ajută foarte mult și noi ne vedem data viitoare. Bye bye!